Iată că a venit și prima zi de școală. Și deși copiii se trezesc la ora 6 dimineața, oricum nu reușesc să iasă la timp din casă. Tocmai de aceea noi ne-am gândit să le facem lor un challenge, să reușească să-și facă rutina de dimineață în doar 30 de minute. Este deja ora 6, trebuie să mă trezesc. Dar cât este de important o lingură de polen dimineața, mai ales atunci când începe școala și grădinița. Dacă nu le facem noi, ei nici atât nu-și fac. Ce-am făcut? Era pentru cafea, dar am vrut să o încerc și pentru polen. Nu merge ideea asta. Eu aș propune să nu ne reniviți, pentru că deja au trecut 5 minute, dacă vreți să câștigați acest challenge. Bine, eu vreau să-l câștig! Nu-mi dă pace nici ei, nici ceasul. Las Melissa că o să câștig eu challenge-ul. Iarăși Mircea a pus ceasul la amânare. Da, și nu uitați că aveți de executat toate cele 10 sarcini din rutina voastră de dimineață. Așa, prima sarcină este să ne hidratăm. Și mami deja ne-a pregătit polenul? Cât de bine miroase! Dar voi cu ce vă hidratați dimineața? Cu apă, ceai, cacao sau polen, ca și noi. E delicios! Mami, du-l te rog frumos la spălat! Trebuie să reușesc să fac și celelalte treburi! Ok. Ai timp limitat! Bine, știu! Și prea puțin! Mami! Ce niciun este al lor, nu al nostru? Să se descurce ei singuri! Suspirii! Hei, următoarea sarcină este să strângeți patul! Pentru că de regulă o facem noi cu tati! Succes! Foarte mulți dintre voi vă veți întreba din ce cauză familia Mirini nu este acum în Grecia! Foarte curând veți afla. Fiți cu ochii pe noi. Apropo, tot voi sunteți de vină. Așa, cât mai rapid! Voi întârzia la coală și voi pierde și challenge-ul. Pernele, de ce sunt atât de multe? Așa, și albastru. Sper să-mi reușească frumos. Așa. Super! Deja eu patul mi l-am făcut. Chiar acum să strâng mai repede decât mie Lisa. Așa. Gata. Mircea, noi nu avem nevoie de reboot. Corectează. Cum noaptea mă culc pe patul ăsta? De ce să-l strângem de fiecare dată? Așa este regula challenge-ului. Cine crede că dimineața nu trebuie să strângi patul? Să apese pe like și să scrie în comentarii. Da, și nu uitați de a treia sarcină. Care mai este și ea? Care vouă nu vă place? Să vă spălați pe dinți! Da,
Așa cu siguranță nu reușim în 30 de minute. Dar oare de ce trebuie să ne spălăm și dimineața pe dinți? Dacă stomatologul a zis că mai important este seara. Igiena bucală se face de două ori pe zi și asta o să vă spună orice stomatolog. Aha! Vouă este ușor! N-aveți aparat dentar! Următorul punct trebuie să o plimbăm pe ice! Mircea! Fie încoace să reușim! Cum? Așa în pijama? Păi cum vrei să reușim? Hai mai rapid! Hai ice! Mai repede! Nu avem timp! Hai ice! Așa, repede! Hai de ar! Tati, spală încălțămintea copiilor! Eu le gătesc ceva de mâncare. Dar oare încălțămintea nu trebuia să fie pregătită de cu seară? Păcat că n-am inclus în sarcinile rutinei. Dar în mâine le includem. O, da, da, da. Și să nu uiți să pui pe listă și caserolele cu mâncare. Deja sunt mari și ar putea să-și facă singuri. Ce să le mai pun? Și câte un ou fiert? Repede, repede! Hai mai rapid! Unde ușim la școală? Hai, te rog frumos, să nu întârziem la lecții! Nicio șansă, nu vrea! Hai, aici, că vrei plimbare! Repede, reușim! Hai, hai! Hai, nu a făcut nimic! Să le spunem? Nu! Și până la ce oră au ei școală astăzi? Nu știi, tati? Nu știu. Uite și tu pe grup. Cu siguranță au scris acolo. Tati, dar ei nu prea se aud. Nu cumva au dormit din nou? Aproape jumătate din toate sarcinile le-am executat. Și acum este timpul să ne îngrijim tinul. Oare pe care să o aleg? Hai acesta! Cu spanda! Dar eu cum să-mi îngrijesc tenul? Voi împrumuta ceva de la mami. Cu siguranță trebuie să fie aici. Vede uscat. O cutie. Oare asta? Totuși nu sunt aici. Astea sunt! Care le pune la ochi. Perfect! Cât mai rapid! Așa! Voi sta camerii sunt acolo două ore. Trebuie să reușesc! Deschide-te! Așa! Parcă e ok. Să le pun aici. Repede, repede. Cum se pune? Așa? Nu. Oare la barbă? Nu, că fetele nu au barbă. Pe nas? Nu vreau să-mi iască coșurile. Probabil că așa. Am uitat, astăzi este luni. Trebuie să-ți plătim biroarele. Când mă gândesc la prima zi de școală, îmi voi revedea colegii. Îmi este atât de dor de ei. Ursulețul meu nu prea pare ursuleț, dar e ok. Melissa, tu știi? Astea trebuie să le țin sub ochi? Da. Hai, grăbiți-vă! Mai aveți încă 15 minute! Nu e atât de mult! Ce? Următoarea sarcină este să ne aranjăm părul!
Pentru asta deja m-am pregătit. Dacă lăsam o săptămână, iar să te ia tombiron aici, plin. Așa. Cât de puțin timp mai avem? Stați puțin, dar voi nu ne-ați spus care este surpriza dacă câștigăm acest challenge. Doamne, Mircea, într-adevăr, poate nici măcar nu se merită să ne grăbim în acest challenge. Ba, se merită. Chiar ele au ajuns de la poștă. Și sunt foarte reale surprizele voastre. Nu cumva? Cred că deja m-am dat seama. Că acum trebuie să fac repede, repede. Sper să câștig acest challenge. Așa? Unde am pus-o? Mi se pare că aici. Nu? Dar unde? Atunci în dulap? Nu? Uite-a! Trebuie să reușesc. Perfect. Așa, trebuie să-mi aranjez părul. Doar stai puțin, totuși să-mi îndrept părul sau să merg așa la prima zi de școală. Au mai rămas încă 12 minute. Apropo, v-ați gândit cu ce vă îmbrăcați astăzi? Dați-mi hainele să vi le calc. Ce? Hainele noastre încă nu sunt călcate? Păi așa mai nu vom reuși. Oare ce haine să-mi aleg eu pentru școală? Mami, ajută-mă! Tu știi mai bine! Acestea! Cu ce să încep? Acestea! Nu pot să cred! Deja ești în clasa a șasea! Parcă mai ieri ai fost la primul tău clopoțel! În clasa întâi! Uite, chiar acum mi-aduc aminte. Nici nu se observă. Așa, să nu fie prea strident, cât mai finuț. Ce culoare? Roz. Așa. Superb. Prima dată folosesc acest pieptene minuscul pentru sprâncene. Acesta la fel îl folosesc pentru prima dată. Am murdărit? Nu. Mi se pare că deja este prea mult. Și aici? Da, superb! Dar am uitat că trebuie să mă grăbesc! Așa, și acum cu din ăsta portocaliu. Superb! Și acum cu parfum. Așa. Peste tot. Stai puțin, trebuie pe haine. Fac așa. Și la mână. Și la cealaltă mână. Gata. Să miros cât mai bine. Timpul vostru se scurge dramatic. Au mai rămas câteva minuțele. Mami, aici erai. Dă-mi idei cu ce să mă îmbrac în prima zi de școală. Simplu, elegant. O cămașă cu guler, o cravată, pantaloni clasici și pantofi. Cravată? Cămașă cu guler? Nu am auzit așa ceva. Mă duc să caut. Dar eu am 4 opțiuni și nu știu pe care să o aleg. De ce, vă rog frumos să mă ajutați? Scrieți în comentarii. Prima opțiune este un tricou și o fustă cu carouri. Așa? Și aici? Avem niște pantaloni, doar că nu știu să-mi iau ori fustă sau pantaloni.
Nu știu, oare va fi frig sau cald. Trebuie să mă uit pe meteo. Apoi, un sacou, o cămașă și o fustă de piele, care este și pantalon scurt și fustă. Și ultima, iarăși un sacou. Această cămașă îmi place la nebunie, deoarece este cu flori. Și fusta. Doar că nu știu pe care să o aleg. Toate îmi plac. Scrieți, vă rog frumos, în comentarii care mă place cel mai mult. 1, 2 sau 3 sau 4. Gata, am găsit. Gulerare, cravată la fel, ca și nasturi. Mircea, aia e maletă. Bine, hai alegeți un tricou. Important să fie alb. Numai că nu maleta aia. Mami, tu până calci hainele copiilor. Ei vor face gimnastică de dimineață. Amândoi. Eu deja sunt elastic. Am nevoie doar de forță. Ce grele. 1, 2, 3. Da, complicat challenge-ul. Nu știu dacă o să o treacă atât de simplu. Și mai ales că le-au rămas doar 5 minute. La ei 5, la minim un sfert de oră. Mircea, haide! Avem penultima sarcină! Este micul dejun! Da, repede că am reușit! Mircea, ce să mâncăm? Ce aici? Sarmale? Mircea, ce vrei? Așa mai ușurel pentru dimineață. Tort. Ce e cu tine? Ți-am zis ceva ușurel. Atunci... Lapte cu cereale. Da, avem lapte și cereale. Cereale nu știu. Hai să vedem. Da, sunt! Eu iau farfurie. Bine. Da. Trei, doi, unu. Vezi să nu cazi cu tot cu farfurii. Așa. Op. Din grapă. Hai că pui și cerealele. Uite așa, care o vrei tu? Poftă bună! Mulțumesc! Oh, deja mâncați! Hai că hainele sunt gata călcate! Vai, câtă străduință pentru premiu! Dar bine că v-ați dat seama! Ce a ajuns la noi acasă! Câte mai avem? Încă 3 minute! Ce? Ce? Vai, cât de rapid sunteți! Bravo, bravo! Dar vasele, cine se le spele? Păi, Elisa, nu era scris această sarcină! Hai, merge mai rapid! Iată așa, vesela rămâne atunci pe capul meu! Bine! Hai, mami, că nu te plânge! Că nu rămâne pe capul tău, dar pe capul mașinii de spălat vasele! Oh, într-adevăr! Eu deja am și uitat! Ce de bine că s-a reparat! Bijuteriile! Oh. Să ne le cât mai rapid ceva! Oare ce se asortează cu această haină? Aleg steluțele!
Hai mai rapid, ce ți se scot foarte greu, trebuie să le deșurubezi. Așa? Nu reușesc! Gata, sunt pregătită de școală! Bravo, Mircea! Te-ai descurcat perfect! Și chiar ți-au rămas încă 2 minute de rezervă! În cameră este strâns, pijama probabil că ai pus-o la loc, că nu o văd pe aici prin cameră, și tu deja ești îmbrăcat. Da? Cum să nu? Doar stai! Ultima sarcină! Era să ne pregătim ghiozdare! Dar noi rucsacuri nu avem! Ce să ne facem? Melissa, nu-ți face griji! Pentru că chiar în prima zi de școală aveți rucsac nou. Aceasta era și surpriza! Wow! Cu familia Melimi? Desigur, este personalizat! Wow! Mulțumesc! Ia să văd cum îți stă! Trebuie să-mi pun aici cărțile! Și gata! Mulțumesc! Yeah! O să încapă toate cărțile desigur și caietele. Desigur! Melissa, dar asta nu e tot! Foarte curând îți vin și alte culori de pe melemi.shop. Wow, dar acest rucsac este foarte ușor, mai ales că eu am probleme cu spatele și e moale, extrem de comod. Wow, și suporturi pentru sticlă. Dar aici ce scrie? Melimi, wow, Melimi scrie peste tot. Ce tare! Dar și eu am vrut așa rucsac și cu poză. Și de ce stai așa trist? Că ești de pe melemi.shop, ți-a venit rucsac și cu poză? Wow! Cu două! Da, și la fel ca și la mine să scrie melemi peste tot. Peste tot! Iar încearcă! Încearcă, Mircea! Ia, e frumos! Wow, și ce moale e această pernuță! Și se strânge de aici! Da. Abia aștept să mă duc cu el la școală! Dar și nu numai la școală! Și în drumeții, în călătorii, peste tot, îți poți lua câte un rucsac! Am luat de toate! Eu tu știți ce văd, Mircea! Wow, ce tare! Și mie îmi place! Mi-a luat și mie vreo două. Bine, vă aștept în 2 minute la mașină. Pregătiți? Hai să mergem! Oh, mi-am uitat acasă pe nărul! Trebuie chiar acum să-l iau! Melissa, gură cască! Of, Melissa, chiar în prima zi de școală așa să faci! Ce e asta, Mircea? Ce? Pantofii mei? Iar acum când toți sunt deja gata, haideți să imortalizăm momentul cu câte o poză! Și chiar în prima zi de școală, Ionuț împlinește 3 ani, deci să-i spunem la mulți ani! La mulți ani! Pe 11 septembrie! Ce zi la Beatrice timpului! La mulți ani! La mulți ani! Succes voi și la grădiniță și la școală! Eu trebuie să plec! Azi e ziua lui Ionuț! Bună dimineața! Așa! Grupa mare! Bine ai venit! Perfect! Pe toți am dus la școală, la grădiniță. Mircea? Dar tu ce cauți aici? Tu nu întârzi la școală! Eu nu am întârziat! Festivitatea mea va fi la 10! Important să fie pentru toți copiii! Prima zi de grădiniță să fie una la fel de fericită! Dar de ce să nu luăm mașini decapotabile? La fel sunt multe! Ia să vedem norocul nostru, dacă mame sunt aici vreo 7-8 păpuși de același gen. De ce am gen? De ce categorie? Și gen.
colegiul lui Ionuț vom fi încântați pentru prima zi de grădiniță și de școală. Am luat și flori pentru cea mai bună profesoară, pentru Melissa și cea mai bună dirigintă. Pentru... Invers! Dirigintă lui Melissa și profesoară pentru tine. Pa! Succes! Mulțumim! Deschide ușa! Și toată școala pleacă la pizza. Tati, Melissa deja gata! Mergem să o luăm! Salut! Salut! Am înțeles! De unde așa rucsac? Păi l-am uitat la școală când am plecat. Anul trecut? Mhm. Și ne-a dat diplome, o carte de citit pentru o vacanță, care eu am lipsit și nu mi-a dat-o.